Eu sunt Feli Vlog și astăzi am revenit cu un nou vlog. Astăzi este data de 31 decembrie și după cum știm, ultima zi din 2020, fiind Revelionul, este o zi destul de specială și m-am gândit să fac vlog. Pentru că, na, zilele speciale necesită câte un vlog. Da. Și acum am un nou panou pentru... acum am un nou vlog. Acum am un nou loc unde să fac vloguri, pentru că mi-am pus aceste luminițe aici și temporar o să fac aici vlogurile. Însă după ceva timp pregătesc în celălalt colț al camerei un loc special unde să filmez toate vlogurile mele, așa că așteptați! Am făcut și patul. Este gata și eu sunt foarte strajnică. Acum trebuie să mă duc să mănânc, pentru că mi este foame. Pot să mănânc eu așa. Încă ceva de pe lista mea realizat. Deci m-am îmbrăcat, am mâncat, mi-am strâns patul. Tot ce am acum este să aștept până tata o să mă sune. Bună, guys, eu am ieșit din casă. Cred că este și timpul să vă spun despre ce este vorba. Mă duc să mă întâlnesc acum cu tata în oraș, ca să ne ducem la maximum să luăm televizor pentru mine, păcat. Deci, mă duc acum să iau televizor, sunt foarte emoționată. Mă duc ca să aleg și o să vă iau pe voi cu mine. Guys, eu sunt acum pe drum. Îmi este foarte greu să filmez pe drum pentru că de obicei filmez pe drum când sunt cu cineva, însă când sunt sigură pot să cred lumea că vorbesc singură cu mine și asta ar fi o problemă. Noi acum ne-am dat jos din trolebuz și pentru că era foarte mult ambuteiaj, ne-am dat jos mai înainte, adică, și o să avem mai mult de mers, dar decât stăm în ambuteiaj foarte mult timp. Acum ne ducem la maximum și o să vă iau pe voi cu mine. Cred că să avem mult de mers și eu de-am am obosit. Am fost acasă, m-am schimbat și acum mă duc afară cu prietena mea ca să-i luăm cadou lui mama. Secret. Deci asta trebuie să fie un secret când ne ducem să-i luăm cadou. Deci am fost și am luat cadou mami. Și acum poate mai vedem, poate să mai cumpăr ceva, nu știu, îmi place foarte mult chestia asta. Este o gentuță cu ceva pentru creme de mâini, de față, chestii de genul. Și plecăm. În casa noastră. Mă văd și băieți frumoși. Hai că nu pot să mă văd. Acum. Deci, eu sunt cu Milena. Ne-am întors înapoi ca să luăm cadou și surorii mele și surorii lui Milena și mama mea. Era cu ciucărie așa. I-am luat ceva de făcut
placă din dreptat, părul din jucărică, fion din jucărică, fion. Hai zi, am venit și uitați-vă ce frumos ce au făcut. Foarte frumos, nu? Acum ne ducem cu cadourile pentru mama și pentru tata acasă. Și să vedem reacția lor. Haidem! În pijama, în noua mea pijama, și deja afară se dau saluturile, cu toate că este ora 8, nici jumătate, nu, e ora 8 și deja se dau saluturi. Mă tem să nu scap telefonul așa. Doamne ferește! Iau! Doamne ferește! Serios vă spun, cum poți să dai, adică cum poți să dai saluturile atât de vreme? Eu nu înțeleg de ce. Eu mă uit pentru că mi-mi place. Vă prezint și cadoul meu de Revelion, este acest super mega televizor pe care îl iubesc. Și pijama mea pe care mi-am mutat-o cred că de foarte multe ori. Uitați-vă ce de bine arată. Deci îmi place maxim cum arată. Super. Guys, scuze că este întuneric. Noi acum ne ducem la Riela să mai cumpărăm ceva și apoi venim acasă să ne așezăm la masă. Așa că, da. La mulți ani! Guys, bună! Este deja seară. Este a doua zi seara. Și, clar, nu s-a terminat totul așa cum ați crezut voi ieri. Încă după toate și astăzi am sărbătorit. Dar, anyway, ceea ce ține de astăzi nu este din vlogul nostru. Sper că v-a plăcut acest vlog. Nu uitați de like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel, să scrieți un comentariu drăguț, să intrați pe conturile mele de Facebook, Instagram și TikTok. Eu vă iubesc foarte mult și ne revedem în următorul vlog care va urma, pentru că vă pregătesc foarte multe vloguri în această vacanță. Vă iubesc! Pa, pa!
Dragii mei, vreau să vă felicit că noul an ce a sosit. Fie ca pacea și înțelegerea să domine în casele voastre. Și de asemenea, fie ca acest an să fie unul prosper, unul norocos și o să ne aducă doar zâmbetul pe buze. Felicitări!